Salutare tuturor! În sfârșit, Europa începe să își proiecteze puterea, să-și proiecteze puterea atât în cadrul NATO cât și în cadrul lumii. Am văzut că la ultima ședință, guvernul german a decis să trimită în zona arctică, în Groenlanda, într-o misiune 4 avioane Typhoon, Eurofighter Typhoon. Asta în timp ce un anunț al Uniunii Europene, din cadrul Uniunii Europene, ne arată faptul că Uniunea Europeană vrea să își dubleze numărul de portavioane de la 6 portavioane, 7 cu un portavion de dimensiuni mai mici pe care îl deține Italia, Italia deținând 3 astfel de portavioane în total. Deci aceste 7 avioane să ajungă la un număr dublu de 12, chiar 14 portavioane. N-ar reuși încă să egaleze portavioanele americane, dar dacă acest lucru se întâmplă în următorii 10 ani, se apropie ca putere de China, ca putere de foc și ca putere de proiecție a puterii, pentru că portavioanele sunt folosite pentru a proiecta puterea în anumite zone. Asta în timp ce Rusia nu are niciun portavion, singurul portavion pe care îl avea nu este funcțional și știm că și nava amiral Moskva zace pe fundul Mării Negre. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Germania va furniza 4 avioane de vânătoare Eurofighter Typhoon pentru misiunea NATO din Arctica. Statul Major General spune că forțele armate ucrainene au distrus radarele Nebo-U, zone în care erau concentrați operatori de drone ruși și alt personal inamic rusesc. Ucraina intenționează să achiziționeze avioane de vânătoare Gripen suedeze cu fonduri de împrumut de la Uniunea Europeană. De asemenea, o veste foarte, foarte importantă pe care vreau să vă spun este faptul că în cadrul summitului de la Ramstein, mai bine zis, Ucrainei s-a alocat 36 de miliarde de dolari, 36 de miliarde de euro, tot din fonduri europene, și vom vedea și țările care participă la aceste fonduri. De asemenea, vești foarte, foarte bune. Ucrainenii au lovit noi obiective rusești în ultimele 24 de ore. 38 de miliarde de dolari pentru Ucraina, pentru drone, apărare aeriană și rachete Patriot, deci nu 36, cum spuneam, 38 chiar. Și vedem țările, lista țărilor, unde vom vedea că lipsește România. Asta aviz tuturor celor care susțin că România susține din greu și Ucraina și din cauza asta noi avem deficitul ăsta bugetar imens pe care îl avem. Pentru că am ajutat anul trecut Ucraina cu 50 de milioane de dolari. 50 de milioane și vom vedea lista țărilor, de exemplu Marea Britanie, care este departe de Ucraina, care doar în acest summit din Ramstein a dat 3 miliarde de lire. 3 miliarde de lire sterline, în timp ce noi nu am dat absolut nimic, din ce am văzut nici polonezii n-au dat nimic, noi și polonezii care suntem pe flancul estic, noi suntem patrioți, suveraniști. Așadar, iată, Statul Major General al Ucrainei spune că forțele armate ucrainene au distrus radare Nebo, de asemenea zone în care erau concentrați operatori ruși de drone și alt personal inamic. În noaptea de 13 februarie, armata ucraineană a atacat o serie de ținte inamice importante în teritoriile ocupate temporar. Mai exact, concentrații de personal inamic au fost atacate în regiunile Zaporojie, în apropiere de Slatkomove și Lyubimovka. Și puncte de desfășurare a operatorilor de drone inamici au fost atacate în apropiere de Tokmak și Mihailivka. În regiunea Donetsk, lângă satul Selidovo, a fost lovit un depozit logistic rusesc. În plus, pe 12 februarie, în zona așezării Eupatoria, stația radar 55 ZU-6U Nebo-U a fost avariată. O să vă arăt acest lucru în imaginile pe care le avem și mai precis vorbim despre acest lucru în acest material.
Forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au atacat mai multe ținte militare rusești pe teritoriul ocupat, folosind mijloace de atac intermediar. Pe 11 februarie au fost lovite un depozit de muniții lângă Rozivka, iar pe 12 februarie atacurile ucrainene au vizat substația Kirova din Lugansk, aerodromul Fadirske din Crimea și un centru de date din Primorsk. Hai să și vedem despre ce este vorba în acest material. Hai să scoatem totuși sunetul ăsta, că este un sunet destul de teribil. Vedem în această imagine, sunt imagini din dronele ucrainene care sunt echipate și cu focoase. De aia când se apropie de obiective nu se vede momentul și detonarea impactului. Deci impactul inițial nu se poate observa, pentru că odată cu această explozie se distrug și aceste camere de luat vederi care se găsesc pe aceste drone ucrainene, da? Dar vedem că aceste lucruri sunt destul de... se pot identifica destul de ușor aceste obiective rusești care au fost distruse de către armata ucraineană. Ucraina intenționează să achiziționeze avioane de vânătoare Gripen suedeze cu fondurile europene împrumutate. Alocă, de fapt, o parte din împrumutul Uniunii Europene de 90 de miliarde de euro pentru achiziționarea de avioane de vânătoare suedeze Gripen. Ministrul suedez al apărării, Pål Jonson, a declarat aceste lucruri după o întâlnire cu noul său omolog ucrainean, Mihailo Fedorov, potrivit publicației de presă suedeze Nyheterna. Datorită celor 90 de miliarde de euro pe care i-am obținut, Ucraina intenționează să utilizeze o parte din fonduri pentru a începe finanțarea achiziției de aeronave Gripen și pentru a-și consolida sistemul de apărare antiaerian, a declarat Johnson. Miercuri, Parlamentul European a adoptat, așa cum vă spuneam ieri, în cadrul unei proceduri de urgență, un pachet de propuneri menit să sprijine Ucraina, inclusiv acordarea unui împrumut al Uniunii Europene de 90 de miliarde de euro pentru perioada 2026-2027. Din această sumă, 30 de miliarde de euro vor fi alocați pentru asistență macrofinanciară sau sprijin bugetar, care va fi furnizată prin intermediul facilității UE-Ucraina. Alte 60 de miliarde de euro sunt alocate pentru consolidarea capacităților de apărare ale Ucrainei și pentru sprijinirea achiziționării de echipamente militare. Pål Jonson a declarat că nu a fost încă specificat când anume va putea Ucraina să achiziționeze aeronave Gripen. Iată ce vă spuneam la începutul materialului. Germania își proiectează puterea, va furniza 4 avioane de vânătoare Eurofighter Typhoon pentru misiunea NATO din Arctica. Germania se alătură astfel misiunii NATO Arctic Sentry prin trimiterea a 4 avioane de vânătoare Eurofighter Typhoon. Ministrul german al apărării Boris Pistorius a anunțat acest lucru la Bruxelles, potrivit Der Spiegel. Potrivit unor surse din Bundeswehr, aeronava ar putea fi transferată în Arctica până la sfârșitul acestei săptămâni pentru a începe zborurile de supraveghere. Aeronava sau aeronavele, poate este doar o primă aeronavă care este trimisă din acest lot de 4. Avioanele de vânătoare germane vor avea baza în Islanda. Misiunea principală a grupului aerian va fi lupta aeriană și patrularea. Și am zis că vă prezint niște hărți, altele decât ale Institutului pentru Studiul Războiului sau ale celor de la Deep State. Situația aproximativ nouă în direcția Pokrovsk, Huliaiopole, după recentele operațiuni ofensive ale armatei ucrainene, infiltrarea în pozițiile ocupate de către Rusia, probabil mai adânc, dar încă nu sunt cunoscute. Majoritatea pozițiilor la vest de râul Haichur au fost curățate de orci. Da, și vedem harta, da, harta celor de la Noel Reports. Trecem la ziua 1451 a războiului din Ucraina. China va oferi Ucrainei un pachet suplimentar de asistență energetică umanitară,
a declarat ministrul ucrainean de externe după întâlnirea cu ministrul chinez de externe. Între timp, China furnizează Rusiei echipamente și componente în valoare de miliarde pentru producția dronelor și rachetelor rusești cu care regimul criminal de la Kremlin terorizează Ucraina și comite crime de război împotriva populației civile. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 800 de militari, 5 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 41 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare 16 rachete de croazieră rusești și 1239 de drone rusești. 38 de miliarde de dolari pentru Ucraina, pentru drone, apărare aeriană și rachete Patriot. Ăsta este rezultatul și o să vă las și link în comentarii, dar vreau să ne uităm ce țări trimit. Ajutoare: Regatul Unit, Germania, Norvegia, Olanda, Belgia, Suedia, Danemarca, Spania, Canada, Islanda, Lituania, Estonia, Australia, Portugalia, Turcia și Slovenia. România și Polonia pe nicăieri. Da? Pe nicăieri. Țări care sunt direct afectate de către invazia rusească și țări care sunt din pilonul estic al flancului NATO, flancului de est al NATO. 51 de baze de lansare a piloților inamici au fost lovite în ultimele 24 de ore. Această știre este prezentată de grupul forțelor sistemelor fără pilot, care ne prezintă această situație. Au distrus 913 ținte inamice, între care 265 de militari, dintre care 152 au fost lichidați total, deci morți, 51 de puncte de lansare a dronelor, adică locurile din care dronașii ruși lansează dronele către Ucraina, 14 sisteme de artilerie, 4 tancuri, 36 de unități de echipamente auto, 8 motociclete, 108 vehicule aeriene fără pilot rusești de tip elicopter și aripă. Hai să vedem și hărțile, pentru că, din câte văd eu, avem pe ultimele 2 zile, deja până în data de 12, din data de 10, când v-am arătat ieri ultimele, avem pe 11 și pe 12 și începem cu zona Hersonului, unde vedem că lucrurile sunt stabile. Mai la nord, în regiunea Zaporojie, sunt foarte curios dacă s-a întâmplat ceva în Huleiopole. Observăm că nu, frontul este stabil. Hai să dăm un ochi și pe zona Pokros-Mărnograd, în această zonă, în care ieri am observat că rușii au reușit să intre la nord-vest de Pokrovsk și să ocupe o zonă destul de importantă, o să și vă arăt în această imagine. Vorbim de aproximativ 2 km pătrați, deci nu chiar atât de importantă cum am crezut inițial. Mai la nord, la nord de Cuceriv, iar în Dobropilea, observăm că frontul este stabil în această zonă. Un avans foarte, foarte mic al rușilor, de aproximativ 1 km pătrat, îl vedem în această zonă, la sud de Ceasov Iar, da? Nu este un avans foarte, foarte mare, ci unul nesemnificativ. În zona Siverskului observăm că Siversk-Slaviansk, fronturile sunt stabile și mai dăm un ochi pe Kupiansk, care se pare că de asemenea este un front stabil. N-au mai reușit ucrainenii să elibereze cealaltă jumătate din oraș, așadar orașul încă este disputat. În zona Harkivului, Vovchansk, observăm că frontul este și a fost stabil în ultimele 2 zile, în ultimele 48 de ore. De asemenea, în regiunea Sumă, observăm că fronturi sunt stabile. Deci, în ultimele 48 de ore, rușii au reușit să avanseze aproximativ 3 km pătrați, așa cum am văzut în cele 2 avansuri, 2-3 km pătrați, iar ucrainenii au reușit să elibereze undeva la 5 km pătrați în Huleiopole. Trecem la evaluarea
campaniei ofensive rusești la data de 12 februarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Rusia blochează WhatsApp-ul și alte platforme de socializare occidentale, canale media și mijloace de ocolire a restricțiilor de pe internet, ca parte a intensificării campaniei Kremlinului de a reafirma controlul asupra spațiului informațional rusesc și pentru a împiedica accesul la internetul global. Forțele ucrainene desfășoară contraatacuri localizate și oportuniste în apropierea graniței administrative dintre regiunile Dnipropetrovsk și Zaporozhye, probabil profitând de blocajele recente ale terminalelor Starlink și Telegram. Vedem în această imagine frontul din estul Zaporozhye. Forțele ucrainene au efectuat de asemenea o serie de atacuri cu rachete și drone împotriva infrastructurii militare rusești și a industriei de apărare și a petroliere rusești în noaptea de 11 spre 12 februarie, inclusiv cu rachete de croazieră Flamingo produse în Ucraina. Rapoartele independente disponibile continuă să indice că 2025 a fost cel mai sângeros an pentru cetățenii ucraineni de la invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia din 2022, din februarie 2022. Știm că au fost cele mai multe atacuri teroriste și crime de război ale regimului criminal de la Kremlin. Regatul Unit și Olanda au anunțat un nou ajutor militar, în special pentru a sprijini apărarea aeriană ucraineană, lucru pe care vi l-am prezentat. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Borova și Huliaiopole, iar forțele rusești au avansat recent în nordul regiunii Harkiv și în apropiere de Slaviansk. La final vă prezint hărțile Institutului a data de 12 februarie cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Veliki Burluk, Kupiansk, Borova, Donetsk, regiunea Donetsk, Slaviansk, Lăman, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, iar axa sudică cu Zaporozhye, ați văzut și estul Zaporozhye într-o hartă mai recentă, și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să le distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!